Bun găsit, sunt Cătălin Gorea și vă invit la o nouă ediție a Dosarelor X. O femeie în vârstă de 67 de ani a decedat strivită de un microbuz la Strășeni. Preliminar s-a stabilit că șoferul efectua manevra de deplasare cu spatele și nu ar fi observat-o. Incidentul s-a produs dimineața în jurul orei 8 pe strada Serghei Lazo din orașul Strășeni, în apropierea procuraturii. La fața locului, polițiștii au stabilit că un bărbat de 68 de ani, aflându-se la volanul unui Mercedes Sprinter, ieșind din parcare, a tamponat-o cu spatele pe femeia de 67 de ani. În urma traumelor suferite, victima a decedat până la sosirea medicilor de pe ambulanță. Șoferul a fost testat la alcoolemie, iar rezultatul a arătat că acesta nu se afla în stare de ebrietate. Pe cazul dat a fost pornită o anchetă pentru stabilirea tuturor circumstanțelor. Femeia decedată activa în calitate de biolog în cadrul Direcției Diagnostic de Laborator al Agenției Naționale pentru Sănătate Publică. Instituția a publicat un mesaj pe pagina oficială, prin care aduce condoleanțe familiei. Un profesor de brutărie a fost condamnat la 17 ani de închisoare pentru abuz sexual. Potrivit procurorilor, individul în vârstă acum de 65 de ani ar fi violat încă în 2009 doi elevi de 15 și 17 ani. Pe lângă pedeapsa cu închisoare, inculpatul este obligat să achite și un prejudiciu de 5 milioane de lei. Sentința nu este definitivă și poate fi contestată cu apel în termen de 15 zile. Totul s-ar fi petrecut încă în anul 2009, atunci când inculpatul activa în calitate de profesor de brutărie la o școală auxiliară din capitală. Peste ani a ieșit la iveală faptul că în timp ce se afla în sala de studii, sub pretextul luării unor notițe, l-a convins pe un elev de 17 ani să rămână adăugător. După plecarea celorlalți, inculpatul a încuiat ușile și prin constrângere fizică și psihică ar fi întreținut cu acestea acte sexuale forțate. Peste 3 zile, situația s-ar fi repetat, însă de această dată la domiciliul bărbatului. Sub pretextul acordării de ore suplimentare aceluiași elev, profesorul l-a ademenit în locuința închiriată de el, unde prin amenințare cu răfuială fizică, precum și cu obținerea de note negative, a întreținut cu acestea acte sexuale, la fel forțate. Același inculpat, în a doua jumătate a lunii aprilie 2009, împreună cu vecinul său de apartament, prin aceeași schemă infracțională, au abuzat sexual un elev în vârstă de 15 ani. Peste aproximativ un an de zile, adolescentul a aflat că a fost infectat cu HIV. Acesta a presupus că a fost infectat de către inculpat, pentru că s-a întâlnit cu el peste câțiva ani, în cadrul unui grup de suport al persoanelor bolnave de HIV. Cât ține de al doilea inculpat, în privința lui, dosarul a fost clasat, pentru că acum 4 ani a decedat. A intrat într-un magazin de bijuterii, a luat un inel de 100.000 de lei și a spălat putina. De asta s-ar fi încumetat o tânără de 23 de ani, care a fost reținută de poliție și este cercetată penal. Momentul furtului a fost surprins de o cameră de supraveghere. Din imagini se vede cum tânăra se apropie de vitrina magazinului și se preface drept potențială clientă, iar la un moment dat ia un inel, și nu unul simplu, ci de 100.000 de lei, și o rupe la fugă. Vânzătoarele magazinului au ieșit imediat după ea și au alertat poliția. La scurt timp, oamenii legii au reținut suspecta, iar inelul a fost recuperat și returnat administrației magazinului. Potrivit legii penale, acum tânăra originară din Ocnița riscă de la 5 la 7 ani de detenție. Deocamdată nu e clar ce a determinat-o să recurgă la un asemenea gest. Iar o tânără de 24 de ani a fost la un pas de a se înneca în lacul din parcul Valea Morilor din capitală. Din fericire, a fost observată în timp util de salvamari. Cazul a fost raportat în după amiaza zilei de ieri către orele 15. Potrivit informațiilor înregistrate, tânăra a intrat în apă, iar după ceva timp aceasta nu a reușit să iasă de una singură. Incidentul a fost observat de salvamari, care de urgență au intervenit și au scos persoana din apă de la o distanță de circa 8 metri de la mal. Ulterior, aceasta în stare conștientă a fost predată echipajului de medici și transportată la spital pentru îngrijirile de rigoare.
Deocamdată nu este clar cum și de ce a ajuns tânăra în lac, pe caz fiind pornită o anchetă pentru stabilirea tuturor circumstanțelor. În acest context, Inspectoratul General pentru Situații de Urgență îndeamnă oamenii să fie prudenți și responsabili atunci când se află în preajma lacurilor și râurilor, pentru evitarea unor tragedii. Amenințată cu arma pe o stradă din capitală, o femeie s-a plâns la poliție că șoferița unui Mercedes a scos un pistol pe geam și l-a îndreptat în direcție ei, în urma unui conflict în trafic. Aseară, pe o stradă a sectorului Buiucani din capitală, polițiștii de patrulare au fost anunțați de o șoferiță, precum că a fost amenințată în trafic cu o armă de o altă șoferiță. La scurt timp, polițiștii au reținut femeia de 48 de ani, care conducea un Mercedes. Totodată, au depistat în mașină și pistolul cu 5 cartușe deținute legal. La fața locului a fost solicitată grupa operativă pentru documentarea cazului. Femeia în vârstă de 48 de ani este cercetată pentru huliganism și riscă o amendă usturătoare. Un alt moldovean a fost reținut în flagrant pentru organizarea migrației ilegale. Bărbatul ar fi ajutat doi ucraineni să treacă ilegal frontiera de stat contra unei taxe de 4.000 de dolari de persoană. Incidentul a avut loc în zona din responsabilitatea sectorului Poliției de Frontieră Vulcănești, la sfârșitul săptămânii trecute. Conform informațiilor preliminare, a fost stabilit că se acționa după un plan bine definit, unde bănuitul avea rolul de la preluarea până la transportarea, cu scopul părăsirii ilegale a teritoriului Republicii Moldova. În cadrul verificărilor au fost identificați doi bărbați ucraineni cu vârste de 33 și 34 de ani, dar și bănuitul în vârstă de 45 de ani, originar din raionul Vulcănești. În procesul de documentare a cazului, migranții au solicitat azil pe teritoriul Republicii Moldova, iar bănuitul cu rol de călăuză a fost reținut pentru 72 de ore și plasat în izolatorul de detenție preventivă. Anunțat în căutare pentru escrocherie, un recidivist din Telenești a fost încătușat într-un apartament din capitală. Individul a fost reținut demascat în baza mandatului de arest pentru 30 de zile. Potrivit anchetei, individul ar fi contactat diferite persoane și le mențea că rudele lor s-ar afla în stare gravă la spital și ar avea nevoie de bani pentru tratament. Oamenii îl credeau pe cuvânt și îi transmiteau mijloace financiare prin taxi pentru a-și ajuta apropiații. După ce se vedea cu banii în buzunar, tânărul dispărea fără urmă. În cadrul documentării, oamenii legii au stabilit că tânărul nu este la prima abatere de la lege, anterior fiind condamnat la 3 ani de închisoare, tot pentru escrocherie, iar acum riscă din nou să înfunde pușcăria. Are toate șansele să ajungă după gratii și un tânăr de 22 de ani din Hâncești, căruia procurorii i-au atribuit rolul de complice în dosar. Beat și fără permis de conducere, așa a fost prins un motociclist pe drumurile din localitatea Dișcova, raionul Orhei. Testat la alcoolemie, individul avea o concentrație de alcool în aerul expirat de 8 ori, mai mare decât norma admisibilă. Potrivit poliției, acesta nu este singurul caz. În weekend, 45 de șoferi au fost prinși băuți la volan pe drumurile din țară. Am dat 5-6 secunde. În plasa inspectorilor de patrulare a căzut și un bărbat din localitatea Curchi, raionul Orhei. Acesta a fost prins beat la ghidonul unui ATV. Testat la alcoolemie, rezultatul a arătat că bărbatul în vârstă de 44 de ani avea o concentrație ce depășește cu mult norma admisibilă. Încă. Stol? Iar un tânăr din localitatea Pohrebeni, a aceluiași raion, a fost prins la volan fără permis de conducere. Pentru a scăpa basma curată, acesta s-a gândit să mituiască polițiștii, însă nu i-a mers și a fost denunțat, iar acum este cercetat penal pentru corupție și contravențional, pentru că a condus fără permis. Ați consumat ceva cu autors? Cu bursă din automobil dumneavoastră? Conform procedurii, noi vă înlăturăm de la mijloc transport de a conduce. 1. 2 la mână, primăm evacuatorul și la parcare specială ați fi ridicat automobilul. Potrivit Inspectoratului Național pentru Securitate Publică, în weekend a plouat cu amenzi.
Polițiștii de patrulare au documentat peste 3.000 de șoferi pentru că ar fi încălcat regulamentul circulației rutiere. Cea mai gravă greșeală a fost starea de ebrietate la volan. 45 de șoferi au fost depistați băuți în trafic, 28 dintre care aveau un grad avansat de ebrietate. Peste 1.700 de șoferi au fost sancționați pentru că au depășit limita de viteză, iar mai mult de 600 au ignorat indicatoarele rutiere de prioritate și semnalele de interzicere a semaforului. Atât pentru rubrica de astăzi. O seară fără incidente vă doresc!